Revenim acum la subiectul din emisiunile trecute legate de izolarea corectă a mansardelor, a acoperișurilor. Ne aflăm în apropierea Bucureștiului, pe șantierul unde se realizează o casă, o construcție unifamilială și dorim să vă arătăm ce înseamnă să termoizolezi corect o mansardă și să obții absolut toate avantajele care pot rezulta din realizarea corectă a unei astfel de operațiuni. A termoizola corect o mansardă înseamnă, în primul rând, a câștiga foarte mult ca și reduceri de cheltuieli legate de încălzirea încăperilor aflate în această mansardă. A termoizola corect o mansardă înseamnă a nu mai avea nevoie de climatizarea încăperilor situate în mansardă sau a reduce foarte mult consumul de electricitate necesar pentru aerul condiționat. A termoizola corect o mansardă înseamnă a proteja structura, în general din lemn, a acoperișului în mod corect, pentru a avea o durată de viață îndelungată, practic nelimitată, a construcției. Legat de termoizolarea corectă și de maximizarea reducerilor de cheltuieli cu încălzirea. La ora actuală, exigența minimă cerută de legislație pentru construcțiile noi este ca rezistența termică a acoperișului să aibă valoarea de cel puțin 5 metri pătrați Kelvin pe watt. Este o modificare care a intervenit în legislație în decembrie 2010. La ora actuală este destul de puțină lume la curent cu ea, în special persoanele care se ocupă cu instalarea pe șantier a termoizolației, de aceea nu este niciodată inutil să o reamintim. Aici, proprietarul și proiectantul au fost de acord să realizeze o termoizolare conform cu recomandările fabricantului de termoizolație. Recomandarea noastră este să se pună un strat termoizolant care să aibă o rezistență minimă corectată în valoare de cel puțin 6 metri pătrați Kelvin pe watt. De ce? Pentru că, așa cum se materializează acest strat termoizolant în această casă, el înseamnă un strat de 30 de centimetri de produs din vată minerală de sticlă care are conductivitatea cel puțin 0,039. Care sunt avantajele respectării unei astfel de recomandări? În primul rând, dacă facem o comparație cu ceea ce se realizează de multe ori pe șantiere, și anume un strat de numai 10 cm din vată minerală, pentru acest tip de casă, care poate avea circa 200 de metri pătrați de acoperiș, proprietarul va realiza cel puțin 600 de roni de economie de cheltuieli cu încălzirea în fiecare an. Și asta în condițiile în care prețul gazului rămâne cel de astăzi, ceea ce știm că nu va fi așa. În următorii ani sunt prevăzute importante creșteri ale prețului gazului. Cu alte cuvinte, 600 de roni beneficiu în fiecare an dacă respectăm aceste recomandări. Bun, o să mă întrebați, dar raportat la ceea ce se cheltuie în plus pentru a se pune acești 30 de centimetri de vată minerală de sticlă, ei bine, acest surplus de investiție inițială valorează circa 3000 de roni. Un calcul simplu, 3000 față de 600 economisiți în fiecare an, ne arată că în 5 ani această investiție suplimentară este amortizată și după aceea aduce în continuare beneficii proprietarului, deoarece durata de viață a vatei minerale de sticlă este practic nelimitată. S-au respectat indicațiile fabricantului și cu privire la alegerea materialului. Întâmplător suntem fabricanți și de vată minerală bazaltică și de polistiren expandat. Am fi putut, din punct de vedere comercial, să recomandăm oricare dintre cele trei produse: vată minerală de sticlă, vată minerală bazaltică, polistiren expandat. Am preferat vata minerală de sticlă și o spunem cu toată tăria, o recomandăm în orice situație pentru mansarde, deoarece, după cum vedeți și veți vedea și mai târziu, sunt spații foarte greu de acces, care trebuie izolate, care trebuie umplute complet cu izolant, iar dintre cele trei categorii de produse, vata minerală de sticlă este singura compresibilă, elastică, poate intra și umple complet spații cu geometrii neregulate. Din punct de vedere al realizării unui confort termic în timpul verii, o putem simți chiar acum, afară sunt circa 35 de grade, iar aici, fără o sursă de răcire suplimentară, toată lumea a observat, este perfect răcoare și se respectă condiția unei temperaturi de confort
probabil în jur de 20 de grade. Următoarea etapă pe care aplicatorii vor trebui să o realizeze este crearea barierei contravaporilor de apă. Barieră contravaporilor de apă care ajută la menținerea elementelor din lemn, din șarpantă, menținerea elementului uscat și, bineînțeles, o etanșeitate la aer, lucru ce aduce un aport de căldură în interiorul casei. Să mergem să vedem instalarea acestei membrane contravaporilor de apă. Aplicatorii sunt pregătiți pentru instalarea acestei membrane. Prima etapă pe care au realizat-o este lipirea benzii dublu adezive, de care va veni lipită membrana KM Duplex. O membrană specială realizată din fibre poliamidice, care au o rezistență în timp, practic pe toată durata de viață a construcției. Această membrană îndeplinește rolul de membrană contravaporilor de apă și rol de difuzie de vapor de apă pe timp de vară. Lucru care, cum spuneam înainte, menține lemnul uscat pe toată durata de viață a construcției. Păi să trecem la treabă și să ne apucăm să montăm această membrană contravaporilor de apă. Practic, este o membrană care are 60 de metri pătrați, ca lungime 40 de metri liniari și lățime de 1,5 metri liniari. Va trebui să o montăm pe profile de gips carton înainte de montajul finisajului final din gips carton. Prima operațiune a fost efectuată, va trebui să realizăm a doua operațiune, să montăm pe fiecare profil bandă dublu adezivă pentru susținerea acestei membrane. Banda se poate monta pe profile din câmpul tavanului din loc în loc, aproximativ o distanță de 10-15 cm între aceste benzi. Se va monta pe fiecare profil în parte. Montajul este destul de simplu, nu prezintă niciun fel de dificultate. Ca și scule necesare, este suficient să folosim un cutter pentru tăierea fâșiilor de bandă dublu adezivă. După lipirea benzii dublu adezive, se va trece la operațiune de înlăturare a benzii de protecție a acestei benzi dublu adezive. După înlăturarea acestei protecții, se va trece efectiv la montajul membranei contravaporilor de apă. Este foarte important să știm cum montăm această membrană. Se vede că o față a membranei este lucioasă, iar o față a membranei este cașerată ca o împâstitură de fibră de sticlă. Împâstitura de fibră de sticlă va veni orientat către materialul termoizolant, iar fața lucioasă către partea încălzită a camerei. Montajul se va putea face după măsurarea în prealabil a distanței pe care va fi aplicată. Mai are un avantaj, este marcată cu semne din 10 în 10 cm, astfel încât să vă ajute la măsurarea practic a lungimii care trebuie montată. E foarte important ca folia să fie montată cât mai bine, fără cute, pentru a putea să o etanșezi în momentul în care vei monta al doilea strat de membrană. După pregătirea întregii suprafețe cu bandă dublu adezivă, se va trece la etapa de montaj acelei de-a doua fâșii de membrană. Fâșie care se va suprapune, așa cum am spus anterior, minim 10 cm, practic linia galbenă care este marcată pe folie, ne arată exact care este zona de suprapunere a membranei. Se va întinde cât mai bine această membrană, astfel încât să nu prezinte cute, deoarece toate aceste cute pot să însemne zone în care vaporii de apă pot să pătrundă în interiorul termoizolației și, bineînțeles, ulterior o să poată să condenseze în zona de aste reală. Pentru o etanșare perfectă, va trebui ca cele două suprapuneri de membrane să se realizeze o etanșare cu o bandă simplu adezivă, care se va monta pe întreaga suprafață de suprapunere a celor două membrane. Se va pune la jumătate, astfel încât să cuprindem
și o parte și cealaltă a acestor două fâșii. Va trebui să realizăm o etanșare și în zona de îmbinare de folie, contravaporilor de apă și perete. Îmbinare care se va face cu un adeziv special. Aplicarea se va face cu ajutorul unui pistol pentru aplicare silicon. Se va aplica un cordon pur și simplu drept, cât mai gros, pe întreaga zonă de îmbinare, de contact dintre folia contravaporilor de apă și un gen de zonă neaplicată adezivă înseamnă că nu avem o etanșare perfectă. Va trebui să fim foarte atenți în momentul în care facem această etanșare, să fie cordonul cât mai continuu, astfel încât etanșarea să fie cât mai bună. O zonă în care adezivul nu a fost corespunzător aplicat, da? Se vede, cordonul nu este continuu, va trebui reaplicat. Aceasta este grosimea cordonului care trebuie aplicată în mod normal pentru a avea o aderență perfectă. E în regulă. Aceeași operațiune de apăsare se va realiza pe întreaga suprafață. După etanșarea pe tot perimetrul sau pe toată zona în care membrana a avut contact cu peretele, se va trece la etapa de montaj a stratului final de gips carton, iar surplusul de membrană rezultat va fi tăiat la final, astfel încât ea să fie acoperită de stratul final de finisaj. Cam acestea sunt operațiunile. Operațiunea, bineînțeles, de finisare a plăcii de gips carton se va face cu paste de îmbinare și cu benzi speciale pentru realizarea stratului final, iar la final se va putea aplica orice fel de finisaj din vopsea acrilică, în orice fel de culoare. După ce a fost termoizolată și etanșată, zona de acoperiș este placată acum cu plăcile de gips carton, iar exact în acest moment vedeți operațiunea de închituire a rosturilor, după ce s-a pus plasa de etanșare între cele două plăci de gips carton.